Semnarea codului deontologic este o normă care eu cred că trebuie respectată de absolut fiecare om, de fiecare jurnalist care alege să îmbrățișeze această profesie. De ce? Pentru că fiecare profesie, ca să funcționeze corect, ca să aibă careva rezultate bune, frumoase, trebuie să se ghideze după anumite reguli, după anumite norme, după anumite rigori. Codul deontologic în cazul dat pentru mine ar fi ca o instrucțiune cum să-mi fac primii pași, unde să merg, la ce să mă gândesc și ce să scriu, cum asta să fac. Я считаю, что журналисту очень важно соблюдать деонтологический кодекс, дабы избежать конфликтов при распространении информации и сделать, так сказать, публикацию наиболее корректной и правильной, чтобы люди поняли очень открыто и свободно, прозрачно, что было и как было на самом деле. Consider că toți jurnaliștii trebuie să semneze codul deontologic al jurnalistului din Republica Moldova pentru a fi etic și echidinstat față de publicul pe care îl informează. Este un mare avantaj pentru noi ca și studenți și ca și începători, pentru că ne responsabilizează pentru viitor.